pentru copii, nu? Da, așa este. Sunt foarte jucăuși, foarte prietenoși și foarte plini de viață. Cum puteți să-i și vedeți. Da, mai avem câțiva aici. Ei au rămas în țară pentru că nu mai avea cine să ia în brațe, pentru că am văzut că, Adel, tu câți ai în brațe? Ai 3. Ăștia 4 sunt ai voștri? Da. Adică ai tăi și ai lui Davis. Da? Oh, na. Vezi? S-au supărat. Sunt și câini de pază. Sunt și câini de pază. Așa se cred, da. Sunt căței, cum se spune despre cei care latră, căței alarmă, nu? Da, care latră și nu mușcă, știi? Latră și nu mușcă. Dar eu am văzut că tu ți-ai luat inclusiv bluză cu pomeranian. Da, pentru că devine obsesie în momentul în care îți iei un pomeranian, nu poți să te oprești la unul și începi să faci așa o mică obsesie pentru ei și să-ți Spune-mi dacă obsesia e a ta sau e a lui Davis, de fapt. E o obsesie comună. Cum e cu căței, Davis? Foarte bine. E foarte bine, nu? Da. Mai vrei încă mai mult de ăștia 4 pe care îi aveți deja? Da. Mai vrei să mai iei? Da. Zi-mi dacă ei filmat și ei pus și pe canalul tău de YouTube, că am înțeles că ai canal de YouTube. Da, am canal de YouTube. Și ei urcat acolo pe toți? Nu i-am urcat încă, că n-am apucat să-i filmez. Dar urmează, nu? Da. Și mai aștept și pe ceilalți, că înțeleg că de la tine trebuie să vină și următorii, nu? Da. E important să luăm un astfel de cățel dintr-o canisă pe care o cunoaștem? Este foarte important. În primul rând, cel mai important lucru în alegerea unui pomeranian este certificatul pedigree. Credeam că zici certificatul verde, rămăsesem puțin. Certificatul deci pedigriul lui, nu? Da, chiar o să vă arăt de unde vine. cum arată un pedigree, ca să știe toată lumea despre ce este vorba. Și ai adus la tine? Da. Văd că ai tot felul de medalii acolo, că înțeleg că sunt și căței premianți, campioni, nu? Da. Și ăștia ai tăi sunt, Adel? Ai mei sunt prea mici încă, însă wow, este băiețelul lui Pablo pe care l-avem acolo și al lui Jojo, care este tot cățelușa Anei și care sunt campionii României, deci am un fiu de campion de mine, aici. voi nici nu știți ce avem noi aici, bogăție totală. Așa arată un pedigree? Aici avem un certificat pedigree. Așa trebuie să arate el, nu? Da, exact. Certificatul pedigree ce înseamnă? Înseamnă certificatul de naștere al cățelului, unde sunt trecute toate datele de identificare, atât număr de chip, cât părinți, bunici, străbunici. Deci, asta ar trebui să avem și noi, dacă mă întreb pe mine. Da. Ca să fim liniștiți. 16 am zis că sunt aici. Da. Cât sunt femeile, cât sunt băieții aici? Să știi nici nu mai știi, nu? Nici nu mai știm. Noi avem în total 34 de pomeranieni. Mamă, și am venit cu câțiva dintre ei. Acolo avem și un dublu campion România. Care este care dintre ei? Uite la aici. Care? Chico este un dublu campion România. Cred că este cel mai activ dintre cei prezenți în dimineața asta aici în platoul nostru. Și? Ramu, tu ce ai acolo? Un ghemotoc? Da, am unul foarte mic și voiam să știu dacă ei sunt pe diverse mărini sau e pui ce am eu aici. Ea este pui, dar ca și de pomeranieni nu se împart pe talii. Ei practic sunt toți într-un standard de rasă, adică între 18 și 24 de centimetri înălțime. Ok. Chiar dacă avem un pomeranian minuscul, gen cum este Yo-Yo, care are 1 kilogram la 1 an și jumătate. Aha, 1 an și jumătate? 1 an și jumătate, da. Aici o avem pe Mini, 1,3 kg la 3 ani. Mamă! Fofi, 1,3 kg la 1 an și jumătate. Mai avem acolo Bibi, 1 kg 200 la 5 ani. Deci nu e neapărat o regulă. Adică exact. Nu trebuie să se încadreze în niște norme bine știute, dar nu e neapărat... Da, dar ei se numesc doar pomeranieni. Nu se numesc toi, nu se numesc micro, se numesc strict pomeranieni. Pomeranieni. Deci nu avem mini toi, mini pomeranian, mini, tot felul de denumiri. Davis, al tău câți ani are? Câți are Davis? Câți ani are? Este născut pe data de 28 septembrie. Deci nu are un an, are... Nu. Și ca și kilograme câte are? Știi?